oamenii ajung la noi și unii dintre ei nu au acte. Ajung în acest loc despre care vom vorbi după ce ne-am reamintit ce este jocul. Copiii sunt copii până la urmă și înainte să ajungă aici, în povesteați, erau triști, apăsați, înfrigurați, speriați de ceea ce trăiseră, dar ușor, ușor, când ajung într-o tabără în care e pace, e liniște și există grija celor din jur față de ei, încep să se destindă și să-și amintească din nou că sunt copii, până la urmă. Unde ne aflăm? Ne aflăm în taberele mobile care au fost constituite pe stadionul din orașul Siret, care se află stadion care se află la 3 km de intrarea în Vama Siret. Avem aici 60 de corturi în care încap aproximativ 400 de persoane. În acest moment sunt în jur de 200 de persoane. Copii, majoritatea și în general femei mămici. Și copii, da, da? Cu copiii cu mămicile lor. Cel mai impresionant a fost cazul unei fetițe care a venit chiar vineri, dacă stau bine și să mă gândesc, și aceasta prezenta arsuri la nivelul mâinilor și chiar pe fețișoara ei. O fețișoară extraordinar de tristă, care ne-a marcat pe toți. De unde proveneau arsurile? Povesteau cel puțin părinții ei că ar fi fost o explozie, un incendiu și așa au găsit-o și au extras-o foarte repede, după care au evacuat acea zonă. Aveam jucării, aveam dulciuri, aveam de toate, dar acea fetiță era marcată, efectiv. Vedeți, conflictul lasă uneori urme ce nu mai pot fi șterse atât de ușor. Chiar dacă ne închipuim că un copil este mai ușor de readus în starea de joc și în starea de seninătate, uneori lucrurile nu pot fi șterse atât de simplu din memoria lor. Așa este și cel puțin noi aici, pompierii militari, pentru că majoritatea dintre noi suntem familii și avem proprii noștri copii, eu am 3 copii acasă, iar vă povesteam că în prima zi aveam niște jucării aduse de către diferite fundații. Un coleg de-a meu a luat un sac de jucării și a început să se plimbe printre corturi și să le împarte. Și atunci am văzut primele zâmbete. Ca un după moș Crăciun. Exact, ca un moș Crăciun. Apoi am găsit o minge pe care am luat-o, am adus-o aici și imediat au început să interacționeze. Suntem aici de sute de ore, cred că, pentru că înainte de ceea ce s-a întâmplat, noi pregătim aceste lucruri. Dar oboseala noastră, orele de oboseală pe care le avem în spate, nu se compară cu orele nedormite pe care le au părinții acestor copii sau chiar acești copilași. Copiii Ucrainei au nevoie de noi chiar acum. Copiii Ucrainei au nevoie de liniște, au nevoie de pace în interior. Au nevoie de sprijinul nostru. Donați. Este singurul lucru pe care îl putem face acum, în mod organizat, să punem umăr lângă umăr și să încercăm să reclădim lumea lor. Copiii ucrainieni au nevoie de ajutorul nostru acum. Ajută și tu! Trimite acum un SMS cu textul Ucraina la 8845 și donează 2 euro în fiecare lună. Sau donează acum pe unicef.ro.